cuibărit în căușul cald al palmelor munților carpați, este considerat drept un veteran european veritabil. Recent el și-a marcat, să nu-i fie de de ochi, 1200 de ani de la prima atestare documentară. Și ca orice veteran înțelept, el păstrează în biografia sa multe mituri și legende, istorii neverosimile și date uimitoare. Ca, spre exemplu, Orașul nostru e unicul loc în lume care emană aromă de miere de tei, căci aici se află cea mai lungă alee de tei din Europa. Și atunci când tei dau în floare, apoi nu numai orașul, cerurile, dar și domnișoarele au mirosul florilor de tei. De aceea și îi tentează pe cei mai răvniți miri din lumea veche și cea nouă. cea mai strălucitoare carte de vizită a orașului e perioada în care dă în floare Sakura. În lume sunt doar câteva orașe unde cresc acești copaci, simbolul sufletului misterios al nipunilor. Printre ele, japonezii și-au ales de și ușgrodul și s-a constituit un adevărat ritual. La sărbătoarea înfloririi sacurii la ușgrod se adună sufletele poetice, nu numai din Ucraina, dar și din țările vecine și cele mai îndepărtate. Cea mai veritabilă caracteristică a orașului Ușgorod i-a făcut reputatul pictor american Rockwell Kent. Am văzut multe parcuri în orașe, dar un oraș în parc am întâlnit pentru prima dată. Despre un oraș nici nu poate fi spus altceva mai frumos și ci dacă cineva va spune, o poate face despre străzile lui, cele peste 200 de străzi căci străzile orașului sunt paginile lui de istorie, poezie și tristeți. Și una dintre ele, pentru altele cea mai veche, ne poartă pașii spre satul cu un toponimic luminos și minunat, satul Memoria. Astfel poate fi numit Muzeul Transcarpatian al vieții și arhitecturii populare. Inaugurat pe muntele Castelului în 1970, el a devenit primul scansen din Ucraina, muzeu în aer liber. Există o statistică interesantă. Din momentul inaugurării muzeului, el a fost vizitat de 4 milioane de oaspeți, de câteva ori mai mulți decât toți locuitorii Transcarpatiei luați împreună. Și fiecare admirator de istorie și cultură spirituală a strămoșilor noștri este întâmpinat aici de oameni sinceri, generoși și primitori, de gazdele ghizii satului cu numele simbolic Memoria. În sănii сърцевини миста Озгорода, în историческом ядрі, на шели замкової în inima orașului ușgur din esența lui istorică, pe pantele muntului ceteții pe un teritoriu nu prea mare care cuprinde suprafața de 1,5 hectare, este amplasat un sat elegant, mândru, satul transcarpatian ucrainean. E atât de variat că și reproduce conform principiului etnografic geografic arhitectura tuturor etniilor, atât a maghiarilor cât și a românilor care au conviețuit compact în Transcarpatia. Din vest spre est sunt dislocate casele ucrainenilor, de la șes și a celor stabiliți la munte, boici, lemcii, huțulii, ele se află sus pe în expoziției noastre. Mai târziu, prin 1974, au fost aduse și diferite alte obiecte. Procesul de organizare a expoziției muzeale a început încă din 1965, iar pentru publicul larg de vizitatori, muzeul a fost inaugurat în anul 1970. Când omul intră într-o casă, el se confundă în acele vremuri, începe să simte contemplând exponatele, adgântingându-le cu mâna, ca nimerit în propria copilărie. Și parcă aude cântecul de leagăn al mamei. Astfel, casele, acoprișul, zidul, au îmbibat în ele și melodia cântecului de leagăn și sunetul clopotilor. Locuințele au absorbit în ele tot ceea ce era legat de activitate de muncă. Acea atmosferă care împreună cu obiectele de uz casnic constituiau armonia în care în acele vremuri de pomenă își duceau viața strămoșii noștri. Пестриндлімба україняни, традиції у аргумент інконтестабіла факту, як нові сантимум попормарі карі ждучи катрієвропа місію сауманіста разом в гармонією всіх предметів інтер'єру. Вона перетворює і розповідає про ту дієву подію історичного часу, в якій жив наш народ працював, зберігаючи своє слово українське, зберігаючи свої традиції і підтверджуючи, що ми є велика-велика нація, яка, яка несе гуманістичну свою подію в Європу. Atunci când vine vorba despre Transcarpatia, neapărat se atrage atenția. Aici fiecare sat își are propria imagine. În regiunea noastră satele sunt împărțite în localități de șes și de munte. Satele de șes sunt situate pe soluri fertile. și totdeauna păreau mai înstărite, iar casele de chisite se înșeruiesc de-a lungul drumului pe linie dreaptă. Lângă fiecare gospodărie, neapărat stă câte o laviță, unde seara se adună vecinii la șezătoare. De aceea se și spunea, lavița de la țară adună lumea în șezătoare. Atribute indispensabile ale satelor de la șes sunt răzorul cu flori, vița de vie în curte, localnicii îi zic Lugos. Satele de munte de obicei erau amplasate pe văile munților. Spre deosebire de localitățile de șes, aici casele nu se construiau de-a lungul drumului, unde pământul era roditor, ci în fundul grădinii, pe pantele sărăcăcioase. Astfel se explică faptul că toate satele de la munte sunt înșerate și împrăștiate pe coline. Despre ele se obișnuia să se spună, casă de la casă se pierde, de aceea, nici satul nu se vede. După o tare schemă, prin analogie cu harta geografică a Transcarpatiei, a fost planificat și muzeul sat. Cehată în minunul mânăleje la selianinul Migaliu, care prățuva în Sadovin Radgospi. Casa aceasta i-a parțileat săranului Migali, care muncea în gospodăria sovietică, sofos, ce se ocupa de grădinărit. Casa i-a dusă din satul Orihovița Raionul Ușgorod, și a fost ridicată pe o temelie nu prea mare de lut. E ridicată din bușteni, monumental, de fag. În bârne au fost tăiate patru ferestruici mici cu patru geamuri micuțe. Una din ferestre e acoperit de o scândură. Ușile sunt de stejar, înalte, mari, un prag înalt cu un glav jos. Pragul e înalt pentru ca vizitatorul la intrare trebuia să aplece capul. Astfel se închina gospodarului, iar atunci când ploua des, apa de ploaie nu pătrundea întindă. Și când ploienea zăpada nu se aduna întindă casei, atrageți atenție la acoperiș. Casa e acoperită cu snop de paie de secară. La muchii Snopii sunt așezați în trepte, iar la coamă sunt împletiți în cununi, prinse în jip de lemn ca o claviculă. Atare acoperișuri serveau 35-40 de ani. O singură cameră avea rolul de bucătărie, sufragerie, dormitor, iar în stânga neapărat trona cuptorul de lut, care ocupa un sfert de cameră. Copiii dormeau pe cuptor, bunica și bunicul pe la aveța mare de lemn. Era și un pad de lemn, de mici dimensiuni, iar dușumeaua era de lut. O cămară interesantă, unde se păstrează butoaiele de pe timpuri ce aparțineau stăpânului și unde el păstra vinul. Sunt și vase care erau anumite lupovca. Se cultivau dovlecei, tigve, în formă de lacrimă. Atârnau pe pridvor, apoi erau curățate de semințe, uscate și slujeau drept polonic pentru a scoate vinul. Dependințele gospodăriei erau de hambarul mare și mic, un coteț mic, Acolo e proptită o scară. Noaptea, scara era luată pentru ca fiarele, vulpile sau lupi să nu poată pătrunde în coteț și să le ia ultimele găini. Și o fântână cumpână care funcționa după principiul contra greutăzii. La un capăt se legau în buștean de lemn, la celălalt, ciutura. Și astfel scoteau apa din fântână. Asta este o fântână care, în principiu, este o fântână care, a principiu, este o vidro care, tak principiu, este o fântână care, Legendele povestesc că Dumnezeu a creat omul din lut, iar omul a rămas într-o relație perfectă cu Dumnezeu și cu lutul. Descoperind roata olarului, el a început, poate fără să-și dea seama, să creeze civilizația și roata olarului a devenit astfel prima forță motrice a progresului uman și o mașină autentică a vremii, iar mânuitorii ei, meșterii olari, oameni aparte. De aceea, în Transcarpatia, meșterii olari erau tratați întotdeauna cu respect, iar obiectele create de ei erau privite cu pietate. Casa aceasta e adusă din satul Dovhe, raionul Irșava. A fost adusă la muzeul nostru în anul 1969, deși a fost construită încă din anul 1968. Raionul Irșava e celebru prin argila sa. De aceea, în trecut, acolo se fabricau multe vase de lut, ulcioare. Aici, lângă casă, se afla cuptorul olarului. În ele erau puse pentru ardere circa 700 de obiecte. Se acopereau cu cioburi, temperatura se ridica la 900 grade Celsius. Vasele erau puse la ardere pentru 8-12 ore. În trecut, vasele de lut, fiind foarte necesare și folositoare, erau apreciate și păstrate. Prin sat umblau drotari, meseriași care Parau, legând cu sârmă vase de pământ sparte sau crăpate. Casa aparținea în trecut olarilor, meseriașilor care se preocupau de ulărit. Aparținea unui țăran înstărit, despre asta vorbește și arhitectura construcției. Acoperișul e din de molit. Casa e vopsită atât pe din afară cât și pe dinăuntru, cu un albastru intens. În prezent, noi adăugăm coloranți diferiți. Suflat de cupru, adăugăm la argilă pentru a colora pe timpuri, însă erau coloranți vegetali. Spre exemplu, soc, suc de struguri, brebenoc, care colora în albastru. Există o tradiție atât în înrșava cât și în hust de a vopsi casa pe din afară și pe dinăuntru în albastru azuriu. <gântu -i> Eat o casă din secolul XIX, transportată din satul racoșini în raionul Mucacivo. Ea aparținea unui țară înstărit. Domnul Coțiuban. El era ciubotar. Casa e construită din stejar. Doar cei bogați puteau să-și permită să construiască case de stejar. Pereții sunt fasonați cu lut și văruiți. Ferestrele sunt mari, cu șase geamuri fiecare. Acoperișul nu e din paie de secară, nici din țiglă, ci din șindrilă de molid. E acoperiș cu patru colțuri. Urmează odăița, pereții și camera de locuit. Odăița în transcarpate era camera cea curată, aranjată. În ea nu locuia nimeni. Puteau să doarmă, dar dimineața se încuia. Mai ales copiii mici nu aveau dreptul să intre acolo. Iar atunci când veneau oaspeți, era Paștele sau Crăciunul, când veneau pețitorii, intrau în odăiță, se așezau la masă, petreceau, beau vin și palincă și pețeau fata. Totul se petrecea în camera curată, un fel de casa mare. Cuptorul aici nu mai era în cameră, ci în el servea la copânea, la încălzit, la prepararea bucatelor. Lângă cuptor era o lopată mare de lemn. Gospodina punea pe ea frunze de varză sau de porumb, apoi aluatul și așa se cocea pâinea. În cameră se află mașina de cusut și locul gospodarului ciubotar. A ușelii chimnatii se află șveina mașinca și locul gospodarea ciubotărea. Acolo casa nu e înghesuită, unde familia nu-i zăpăcită. Acest proverb plin de umor cu bună seamă și are originea în Transcarpatia. Oamenii noștri, având familii cu mulți copii, își construiau de obicei case foarte modeste. În comparație cu cele moderne, ele erau miniaturale. Că doar pentru tot trebuia să se plătească taxe incredibile, pentru geamuri, hogeacuri, ambar, dependințe, chiar și pentru fântână. Gratuiti erau poate doar vântul și aerul, credința și dragostea. Poate de aceea, casele din Amonte, zona Verhovină, chiar dacă erau suprapopulate, nu erau neîncăpătoare. Căci aici, în familie strămoșilor noștri împreună cu oamenii întotdeauna, locuiau îngerii cu nume plină de lumină, pacea și gratitudinea. Și dorința apregă de a cunoaște lumea mare. E greu de imaginat că în aceste case sărăcăcioase se nășteau pictori geniali, pedagogi, savanți, care uimeau lumea civilizată prin puterea inteligenței lor, prin descoperiri în cele mai diverse sfere ale activității umane. Iată casa adusă din satul Tibova, o localitate din raionul premontan Svaleava, conform afirmațiilor cercetătorilor, în această casă s-a născut istoricul cu renume mondial, savantul, filologul și etnograful Iuri Venerin Huța. Lui a fost dat să devină autorul primii gramatice a limbii bulgare. Pentru aportul deosebit în dezvoltarea științei și culturii europene, conaționalului nostru i s-a ridicat un monument la Sofia și unul la Moscova, de asemenea pe pământul natal în orașul Svaliava. Casa aceasta este adusă din satul stebliv care ai unul hust, aici e vestit împletitul din fibre vegetale. Practic, în fiecare curte, localnicii împletec din nuiele. Acoperișul e înalt de 3 ori mai înalt decât zidul casei. Acoperișul înalt ferea pereții de umezeală atunci când se topează pada. Se poate afirma că pe acele timpuri ai hus era reprezentativ pentru case cu două spații de locuit. O intrare separată ducea în o daie și alta spre cămară. Apoi, în cămară, au mai tăiat o fereastră și s-au evit două camere, cu două intrări separate. Într-o cameră locuia 80 persoane, copiii dormeau iarna pe cuptor, iar adulții dormeau pe lavețele laci. Dar tot aceste lavețe serveau și ca mese, atunci când veneau oaspeții, de sărbători, iar noaptea Oamenii dormeau pe ele, cei săreași se înveleau cu hainele pe care le purtau ziua. În curte sunt stupii. Ei erau lucrați din trunchiuri de copaci sau din cioturi. Aceștia sunt aduși din satul Nevițke, au peste 100 de ani. Vulicii robile iz stovbura dereva, abo iz penka dereva. Tu e nașii exponate, perveze na pasica-ția z 2 stari, starii, imi birce nici 100 roci. Și dacă ar fi să ne gândim care din profesiile actuale amintește de harnica albină, apoi primii vor fi numiți fierarii. Activitatea lor, la fel ca și munca albinii, este cea mai veche și mai respectată în Transcarpatia. Iată vedem o fierărie din satul Dubove, raionul De obicei, fierăriile se ridicau la răscruce de drumuri, pentru ca oamenii călători să-și poată potcovi caii să-și achiziționeze sau să-și comande obiectele necesare în gospodărie, chiar și să-și tragă suflarea, odihnindu-se puțin. În cuptoarele fierarilor din basme focul ardea zi și noapte. Pluguri, brăzdare, coase, topoare, potcoave, pentru ca și sute de alte unelte pentru uscasnic fabricate de mâinile fierarilor transcarpatieni, nu numai că îi ajutau pe național să-și câștige punea, cea de toate zilele, să lucreze pământul și gospodăria și să se opună ravagilor naturii, dar și delectau sufletele. Suveranii focului nu numai că țineau în frâu focul, dar și-mi transmiteau frumusețea sufletelor lor. Ми знаходимося на подвір'ї хати села Бедевля Тячівського району, яка побудована 1888 року, що свідчить надпис на одвірках вхідних дверей. Ne aflăm în curtea casei aduse din satul Bedevle, Raionul Teace, ridicată în anul 1888, după cum mărturisește inscripția de pe ușa casei. Este o locuință tipică pentru oamenii stabiliți în valea râului Teresva, anume aici, la ucrainei din Raionul Teace și parțial în Raionul vecin, Hust, casele din lemn nu erau tencuite cu luci și văruite, ci numai la îmbinarea bârnilor. Se acopereau ușor cu lut și se vopseau cu o culoare albastră. În popor se numeau leațuri. La organizarea spațiului interior, casa dată este tradițională. iar are trei încăperi principale, tinda, camera de locuit și odaia cea bună, ale cărei geamuri privesc spre uliță. Când intri în casă, ajungi mai întâi în tindă, unde stă maestos cuptorul de lut, prevăzut cu plită pentru ceaun. Tinda gârlici, spațioasă, îndeplinea rolul de bucătărie, spre deosebire de casele vechi unde soba era construită în camera de locuit. Se observă astfel o evoluție a spațiului de locuit mai am o evoluție jetla. jitla. Dana hata, în relație cu alții, prevabluie și svitlețiu, de svitlețe, unde se expun prezentele de jitla. Casa te atrage prin o daie separată unde sunt expuse obiecte interesante, spre exemplu, zestrea miresii. Patrule sunt acoperite cu țoluri țesute la războaie, decorate cu brodării tradiționale, apoi sunt așternute cergele, pernele, pe care se află atributele de nuntă, coronița miresii, pe care o punea pe cap dimineața în ziua anunții, apoi preotul i-o scotea și după cununie îi lega capul cu broboadă. Și povează-o ei, peste cercovnul vințării, holululului mulțumit, unul dintre cei mai mulți, unul dintre cei mai mulți, unul Broboadele și ele sunt expuse pe rude. Tot aici se află și cele două lăzi, folosite ca atribute la ceremonialul nunții. În preajma nunții, vinerea, pernele erau puse în lăzi, și vornicei din partea miresei le purtau prin sat, lăudându-se cu zestrea Miresi. Tiscareni, stimi, în arecenu molodoii, narecenui, išliți elemselomi, hlastale se arecena, svoim Oaspeții și vizitatorii satului Memoria, când intră în orice casă, parcă ne meresc într-o poveste, brodată de mâinile femeii. Prosoapele multicolore, fețe de masă, șervețele, tablouri brodate, cămăși, fuste, într-o casă transcarpatianele sunt atât de obișnuite ca și pâinea cea de toate zilele. Ucraina și-a cucerit în lume faima prin broderiile autentice, dar cele transcarpatiene sunt unicate veritabile. Femeile de aici probabil sunt unici În Europa, cum brodează cu mergele Și spectru culorilor E la fel de luminos și strălucitor Ca însăși natura Printre altele, în Transcarpatia Broderia deseori hotăra soarta femeii Se considera că atunci Când fata brodează frumos și mult Ea va deveni o soție minunată O mamă duioasă Și o gospodină perfectă Căci fata leneșă, certăreață Cu multe nazuri Niciodată nu va lua acul și ața mâini. Și nu va sta cu răbdare zile și nopți pentru ași broda ajurul destinului. Бойківські <suss> традиційні народні хати 18-19 століття характерні тим, що ці хати є курними, тобто отоплювалися по чорному. Casele populare ale boicilor din secolul 18 19 sunt în mod tradițional un fel de bordeie. Focul se făcea sub de aceea și interiorul e specific. În asemenea, case se întreapă în gârlici, în tindă, apoi în cameră, iar din galerie era o intrare separată în cămară. Dat fiind că aici focul se făcea la negru, era un cuptor mare cu lejancă, iar fumul ieșea prin tavan sau tindă. Iată de ce, în asemenea case, tavanul E mai înalt decât la casele unde fumul era evacuat direct în pod. Fumul se înălța sus, iar mobilierul este jos sus. <gărători> Pe tavan era prevăzută o gaură pentru evacuarea fumului, un fel de cahlă, șuber, care se închidea din pod. Când aeriseau casa, deschideau cahla și ușa la tindă. Cu siguranță că în asemenea încăperea fumate nu vei găsi obiecte strălucitoare, articole vestimentare și nici săsături sau prosoape. Tot ce era mai de preț se păstra într-o încăpere, cămară cu intrare separată din tindă. În casele bocilor mai exista un element specific, leagănul, care era agățat de tavan deasupra patului. Destru se întâlnesc în casele de acest tip rude masive puse sus sub tavan, unde se uscau lemnele, ierburile medicinale. La noi în muzeu se păstrează trei asemenea case, din Mejgorie, Volovet și Velichii Berezni Satul Husnira raionul unul Casa aceasta este reprezentativă pentru entitatea boicilor și lemcilor. În zona raioanelor Velichii parțial pe recin, unul de case din raionul Ușgorod s-a păstrat încă un timp de construcție, Casa Lungă. Sub același acoperiș se află atât spații de locuit, cât și dependințele. Acest tip de construcție se explică prin lipsa de terenuri. Pentru a economisi suprafața de pământ arabil, totul se făcea sub un acoperiș comun. Ще один тип забудови народного житла це так звана довга хижа. Тобто під одним спільним дахом розміщені як жилі приміщення, так і господарські. Тип забудови довгих хат пояснюється, по-перше, малоземеллям. Гірська місцевість з метою економії наявної земельної площі все робилося під одним спільним дахом. Імпрезент. În scans în muzeu putem vedea și o cârciumă tipică adusă din satul Verhnia Bistra, Raionul Mijgurie. Da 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 Există o versiune care spune că anume în această cârcium, în anii 30 ai secolului trecut, au fost turnate episoadele unui film cunoscut în cinematografia mondială sub genericul Marica Infidelă unde rolurile principale au fost interpretate nu de actori profesioniști, ci de localnici. Aici, la fel ca și cu sute de ani în urmă, totul a rămas neschimbat. S-a păstrat și tabelul datornicilor, care erau serviți pe listă. în sat era considerată nu numai un loc de năpastă, dar în mare măsură un local de cult. Aici nu numai că căbeau ultima camașă și ciucurii, dar și organizeau adunări importante, semnau acorduri de pace și comerciale. Se organizau dansuri, distracții, piețeau, se înrudeau, se căsătoreau și divorțau. Cu alte cuvinte, obțineau studiile superioare ale vieții. În ceea ce privește școlarizarea, Apoi prima atestare documentară despre existența școlii în Transcarpatia datează din anul 1400. Prima școală 1467 Creta, Prima școală a cărei existenței consemnată din anul 1467 a fost deschisă în, în orașul Berigovo, iar în 1480 erau deja 40 de școli înregistrate în Transcarpatia. În anul 1794 a fost deschis la Ușgrod primul gimnaziu pedagogic. Școala de pe teritoriul muzeului este școala parohială, construită în secolul XIX și adusă din raionul Mejgorie, satul în acea vreme învățător era diaconul. Orele de studii începeau în luna noiembrie, când se încheia adunarea roadei acasă, la boier. Atunci, cu traste torbi în care duceau o bucată de lemn, copiii veneau la școală. Erau doar clase primare. Frecventau școala un an, doi, posibil trei, după cum se dorea. Dacă aveau cu ce se îmbrăca, atunci copiii veneau la școală, unde învățau să citească, să scrie, să numere. În clădirea școlii erau două încăperi, sala de clasă și camera unde locuia învățătorul Dascălul. Copiii aveau bănci de lemn mici, pe masă erau puse plăcuțe, hrifeline care erau foarte scumpe, așa cum astăzi calculatoarele. Placa hrifelină îndeplinea două funcții. Pe o față linia se scria, iar pe alta, în pătrățele, se calcula. Se scria cu un fel de creioane. Калімара до маса ввеțăторului. Черняла се припарала дін сок. Луя резерва дрепту да й бачи кулінія пестимен, путя на камару на сем депеси. На столі чорнильниця з бузини робили чорнило. Обов'язково на столі, за яким сидів вчитель Різка для неслухняних, він мав право по руках побити, хто не слухатися навіть закрив. tambula Oile pe care le veți întâlni în satul muzeu nu reprezintă doar o atracție turistică. Oaia pentru transcarpatieni e un animal sfânt. Ea este nepretențioasă, plină de supușenie, liniștită, a iduma rugăciunii omului de la munte. Și cot la cot cu oamenii ce își duceau traiul la munte, ea a trecut peste râurile nevalnice ale timpului. Secole și milenii salvându-și stăpânii de foame și frig. Fără oaie, mai bine zis, fără lână de oaie, poate că niciodată arta meșteșugurilor huțuleni nu și-ar fi căpătat recunoașterea și slava mondială.